gata mâine. Hai, una rapidă. De beta. Mamă, ce hartă. Mergem pe verde? Așa. Gata, te înregistrezi. Mamă, de-abia se încarcă. Mergem pe verde, mă? Pe stânga? Cine? Stânga, da. Nu e un son. Hai, good luck. Ce-o fi făcut Andrei s-a culcat? Îmi dai seama. Ăsta de la 10 e și off, nu? Cam da. Nu sunt ce cam mult pe partea asta. Exact. Mă rog. Not my problem. Vezi? Nu-mi spun. Da. Ia uite-l. E se octombrie. We can't wait. Ce era pe așa toată? Nu vii? Bine, am tras după Oak Panther. Fii atent, te pic eu doar printre vagoane. I-am dat pe lângă, dar i-am dat-o printre vagoane. Da. Ce pena. Ia uite. Ce avem noi aici? Băi, eu m-aș întoarce totuși spre bază, frate, că ai noștri și-o cam iau. Hai că vin și eu. Baceatul! Mamă, dacă îl face cineva să stea. Da, deja s-a dat după șină. Păi ce facem? Băi, mă duc Frumos. înapoi. Hai că sunt în spatele tău, nu mă vezi? Sus! Mai e 7. GT-ul ăla de el face ceva. Nu, că e de partea cealaltă. Se ridică? Nu.
Stai tu la batșat, de la artileria noastră. Și mă duc eu spre el. I-am dat la DC-7, dacă poți să-i dai ieșeni la fel. Eu i-am dat. Dacă tu zici. Da, de obicei când dau critical hit nu prea dau fără de mesuz. Oh, 1955 am dat la 100. Mamă, te-a croșetat bine. Dă-te încoa, că-ți dăm lateral turela. Este 7 din fața mea, te rog. Cred că am tras după celălalt. Dă-te în spate, nu te mai bate. Lasă-mă și pe mine. Ți-a dat din ceva? Da, a tras. Ce nașpa, capturează. Am tras pe lângă, băga mea și... Da, incredibil, frate. Crit fără damage, mă. Nu mi s-a mai întâmplat. Hai să ne liniștim un pic. Nu te mai bate cu ăla, vezi că a început să dea și artil pe tine. Mi-a dat mie din... să șoc. Nu te mai bați, să nu ți-a răzburtă. Că și așa văd că e nu. Adică se iar lui, da? Am Mamă, dat dar cu ce- euri. Ce puțin i-am dat, frate. Mai am 4 shell-uri. M-a dat în comă. Săracu. E cu muia. TD-ul e pe bază la ei. Uite, este 7. A tras. Vezi că mă duc spre el. Ce mă oftică? Fii atent ce-i fost. Ai, l-a lăsat cu 600. Mă jur ăștia că l-am furat kill. Acum, ce facem cu ăla? Mă mai auzi? Da. Se E pare pe că te-a acolo. pierdut el.
E pe acolo pe unde a dat la attention-ul. Mai am prea puțină viață. Ăla știi ce cred că s-a întors în boscheț la K1. Oare? Iată. Mai lăsese unul de la noi când ne omoram noi cu C7-le alea, dar nu știu pe unde a fost atunci. Ai văzut-o? Era la E3. Am început să-mi fie dor de XVM-ul ăla cu mod. Da, exact. Dar vezi că poți să-ți iei harta separat. Nu le iau așa că n-avem ce-o fac. Are și damage meter? Găsești și cu damage meter. Unde s-a dus de ăsta? Când îți spun că s-a dus în bază. Ce dărâmă Ionii copaci. Mai de era și așa strâns. Mi-a făcut spot cu, dar nu știu de unde. Uite și aici. Sper să nu dea. Nu, pe aici nu e. E că mi-a făcut spot, îți garantez că e de aia în bază. Uite mă, unde e, e acolo, am zis. Mi s-a prins beculețul. Adineași. Mamă, Somn. ce i-ați dat-o? Băi, eu am ieșit și ne auzim mâine seara. Da, și eu ies, da. Hai, ce. Ah.